Este de la compania Surprize de Păruș, am venit să bucurăm această sală minunată. Și e primul moment pentru dragă de noastră, avem o provincie. O nouă membra familiei, unui curataș. Și desigur pentru mine șampanele ca să serviți această stână, această sărbătoare. Dar vreau să vă întreb, dacă vă dați seama de unde vine această surpriză, cum credeți? Descotare! Probabil, nu știu. Probabil de la restul prietenilor. Vasile și Silvana, exact, este partea prietenilor, care este în depărtare și desigur, mai avem și o întrebăreț pentru primul lucru pentru dumneavoastră. Casă de teatră și vreau să vă citesc și prima cuvinte care m-a rugat să le citesc pentru dumneavoastră. Dragii noștri prieteni, vă fericităm cu celebrarea căsătoriei. Astăzi v-ați legat inimile și soarta. Vă urăm ca viața să vă fie frumoasă ca zorii zile, mai serină decât cerul și mai profundă decât oceanul. Vă doriți să trăiți în așa fel, încât în fiecare seară să vă spuneți a fost mai frumos decât ieri. În cea mai frumoasă zi din viața voastră, suntem alături de voi cu inima și gândul și vă urăm numai fericire și bucurie. Să vă iubiți mereu ca această zi minunată și să aveți o viață plină de fericire și împlinire împreună. Casă de teatre cu copii frumoși și fericiți. Cu stimă și respect, Vasile și Silvana. Cine din partea companiei Surprize de Păruș, vă dorim multă sănătate, să fiți mereu cu zâmbetul pe buze și să ajungem la surpriză și la comunitățile dumneavoastră și tot așa. Astfel de surprize să nu dispară niciodată. Facem o bucurie!